Salutare tuturor și bine v-am găsit la acest prim episod din Counter-Strike. În acest episod o să-mi fac prezentarea canalului meu și deci să începem, căutăm un server și începem să povestim. Eu zic, de exemplu, să intrăm pe arenacs.ro, este un server destul de bun, vedeți, este frumos aici, cu cruci, cu... Bun, deci să vedem, canalul meu o să fie unul de gaming, exact cum mă numesc eu, bro. Nu mă numesc bro, mă cheamă Răzvan, dar nu contează. O să fie bazat pe gaming și jocurile bros, dar CS nu este un joc bros, FIFA, GTA și probabil și niște, nu știu mai încolo, probabil niște de asta. Am uitat cum mi se zice, LOL. Am uitat cum mi se zice, mă rog. O să mai jucăm niște jocuri retare de pe Facebook cu level, ca să facem așa, gen Dragon City, Top 11. Da, și NFS e jocul acela care vreau să-l mai zic. Ce mai jucăm? Stickman Run. Și ce am mai putea noi să jucăm? Am mai putea să jucăm... nu știu. Bun, începe prima rundă. Eu cred că am puțin bani. Îmi spuneți în comentarii dacă am sau nu lag. Eu văd că am 30 de FPS-uri și mi se pare destul de bine. O să opresc acum această chestie cu FPS-ul ca să nu ne încurce la video. Și acum, pentru că nu prea am chef de CS, s-ar putea să mor de 1300 ori și... na. Să știți că eu mă crizesc puțin când joc CS, adică... Băi! Bă! Putus. Da. Bun. Ce să vă mai zic de canalul acesta? Canalul acesta o să aibă un episod cam în fiecare zi. Dacă nu o să postez în fiecare zi, înseamnă că a apărut o problemă. Și sâmbătă și duminică s-ar putea să apară câte 2 episoade, dar voi sta destul de mult la randat pentru că, nu știu, voi face videoclipurile de 15-20 de minute. Ce să vă mai spun? Păi, eu sper că această serie de CS să fie cât mai bună, să avem cât mai multe like-uri sau dislike-uri, măcar să fie că cineva s-a uitat. Și să fiți atenți la mine. Videoclipul ăsta se termine, că se termină și... nu, când ajungem la 10, una dintre echipe când ajunge la 10. Și de-abia aștept să pun videoclipul pe YouTube, pentru că na, e destul de șmecher să știi că ai apărut pe YouTube și n-ai pus tu acolo un videoclip, nu mai e săranul ăla cu clip care eu sunt cel mai bun pe YouTube, bă! Uite ce săran sunt, Doamne! Dacă vreți, vin cu tractorul și vă ajut la Arad. Pentru fiecare like vă dau un hectar de pământ. Da, eu sunt țăran, sunt Johnny țăranul, mi se zice, da. Ce să vă mai spun? Mapa mea preferată haideți să încep cu lucruri despre mine. Mapa mea preferată de CS este de Inferno. În realitate mă cheamă Răzvan. Am 13 ani, sunt în clasa a 7-a, locuiesc în Tulcea. Joc ce este destul de bine, joc cu colegii, foarte mulți colegi mi-au zis, nu știu dacă o să faci bine, să nu te faci de râs, noi oricum o să ne uităm la tine. Și da, YouTuberul meu preferat, clar, Speedy Gamer, și de ce nu zic I Hate Pink sau de ăștia cu subscriber mai mulți, pentru că Speedy Gamer postează în fiecare zi minim 2 episoade, ceea ce știm cu toții că este foarte greu, având în vedere că avem și multă școală. LOL? Unde a venit ăla, mă? Vedem acolo, facem un frag, 2. Avem până acum 2-0. Și da, e frumos,
o să fie interesant, fiecare serie o să fie interesantă, fiecare serie o să aibă farmecul ei și nu știu, poate pe la 10-20 de subscriberi or să invit un comentator să facă un videoclip cu mine din CS sau GTA, depinde ce preferă și el. Și ce să vă mai spun, este de exemplu unde stau eu la 3 blocuri, acolo în Tulcea stau pe strada Portului, sunt 3 blocuri, așa am foarte mulți prieteni și îmi place să mă joc cu ei afară, îmi place, mă distrez, ies destul de des cu prietenii, dar acum m-am și lovit la picior și am început să fac videoclipuri. Deci avem 4 cu... Opa! Avem 4 cu 2. Dacă radarul nu mă înșală, ăștia sunt aici sus. 2. Uite, eu am zis. Dă-te mă jos de acolo, mă băiatule, poate caz și surp gâtul, caz pe balustrada aia. Și după aia te plânge măta la mormânt. Wow, foarte, wow. Mă rog. Da, știu, a fost o țeapă. Am crezut că vine pe jos și eu țineam ținta jos la cap, direct, și se pare că n-a venit. Ha, oleu, de când am mai jucat așa CS de dimineață. Acum este ora, să văd, este ora 9:20. Dacă nu o să am timp, o să postez și pe la 1-2 pentru că o să las calculatorul deschis ca să se facă videoclipurile și ca să nu vă... Dar nu știu dacă la acest prim videoclip o să se uite cineva. Măcar, nu știu, 1-2 view-uri acolo, fără să dau eu replay. Ar fi de ajutor măcar un like. Eu o să știți că nu-s genul îmi dau like singur. E foarte nasol, adică să știți, să-i dau like singur pe ce ai făcut tu, e ca și cum te-ai fi apreciat singur. Și, da, e prea nasol să fii... Opa! Mă zbânțuie talentul. Să vedem, deci este 6 cu 2. Bun. Măi, Flash, mai fi cu minte, mai. Și nu vorbesc de falul și ăla primul de la noi. A ieșit unul, Flash. Stați. Stați, caut după aia. Caut când mor. Dacă este să mor, pentru că am un skill zeilic și eu nu mor niciodată. Eu sunt un fel de Messi al CS-ului. Oleu. Să vezi acum ne ia pe toți cu o bombă. Acum bag o bombă și ne bagă în mormânt. Să vedem ai cui Dumnezei sparg primul. Unde-ai, mă? Nu știu de ce mi-am pus radarul solid, o să-l dau pe transparent. Din greșeală, cred că din setări de acolo, pentru că tocmai ce mi-am luat CT-ul și... What the fuck? Stătea după trenuri? Cine stă acolo? 3 cu 2, nu dau răsâm. De-abia aștept să... Nu știu, deci cred că după acest episod, când apare, o să vedeți, o să pun și poate o coloană sonoră, nu știu, mă mai gândesc, încă trebuie să mă obișnuiesc cu acest stil. O să trebuiască să postez, trebuiască să filmez mai mult, câte 20 de minute pe zi. 20 de minute, na. Și cu randatul vreo 3 ore, cred că o să stau numai la calculator, doar pentru asta, fără să caut pe internet, fără să caut nimic. Și ce să... A început școala, frate, bă, deci când începe școala, deci toată lumea are acea senzație. Du-te, frate, cu școala, adică noi am stat în vacanță, am învățat, n-am învățat nimica și acum vreți voi numai 10 și note bune. Și da, acum 2 zile a murit Amanda Todd. Adică acum fix un an, pe 10 a murit Amanda Todd. Nu știu dacă ați apucat să o cunoașteți, eu încă o mai aveam la Facebook. Dar nu știu, nici nu știu de unde o aveam, dar știu sigur că o aveam. Dacă am și dovada, o am la Facebook. Dacă vreți o să vă arăt că o am la Facebook, dar nu sunt sigur că îl mai are sau... Da, am văzut pe Facebook
ceva ținea un fel legătura, nu știu cum să zic, deci se dădea drept Amanda Todd și încerca să ne înveselească și pe părinții ei să-i înveselească, zicea, ea vorbea în engleză, dar eu vă traduc, ce faceți cu toții, na, și era destul de șmecheră faza aia, chiar a fost, na, a fost șmecher, un fleac te-a înciruit, ieși afară. Astăzi este comedy, nu știu dacă se face până la... Stați un pic să văd ceva. Da, e bine. LOL, cât de prost să fii, doamne, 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 n-am mai jucat așa de când. De obicei fac 19 cu 1, 20 cu 1, dar de data asta văd că nu prea am avut chef. Deci dacă credeți că eu am lag, repede un coment și eu am rezolvat-o. Ea este Dana, colega mea. Ea... Da, nu trebuia să cânt. Mă fac de râs. Dai-mă, dai. Oh! Oh! Cocolino vorbește. A zis râsui, frate. Opa! Ar fi mișto dacă fiecare personaj de desene animate ar exista în realitate. De ce am zis asta? What the fuck? Mă chinuie talentul astăzi. Nu știu dacă m-am auzit bine sau m-am auzit mai încet, dar eu oricum o să schimb volumul, o să fac să mă aud mai tare. Nu vreau să mă auziți de parcă aș fi o mămâie din spatele microfonului care mă chinuie să scot 3 cuvinte pe gură. Hai, Flo, că e poziție ușoară. Da. Am pierdut, este 4-7. Trebuie musai să câștigăm sau... Nu știu, trebuie să câștigăm 3 runde și imediat se încheie și episodul. Nu știu, dar cred că o să fac și niște mixuri. Încă nu am CS-ul luat de pe Steam, dar cu timpul o să-mi iau și CS-ul luat de pe Steam și o să fac... Nu știu. O să fac și multe mixuri. Pentru că știm cu toții că la mixuri... Eu, de exemplu, știam un server de mix care nu-ți trebuia Steam și era destul de șmecher, adică... Ieși, mă, afară, du-te în morții mătii. Cred că o să editez partea asta. Flo face acolo o mică nebunie, să-l vedem pe Flo, coboară scara ca un mare boss ninja. Flo încearcă să coboare, dar nu poate pentru că este prost. Flo merge frumos. Flo, oh. Da, nu mai avem despre cine să vorbim acum. Dar să vedem pe Katie în acțiune, Katie și... E prost. Să vedem unde e ăla, deci ZM este la 3... Da. Să mă uit din prima. Ghiciți ce o să-mi iau. Da, de exemplu îmi iau belgicul ăsta mic. Pentru că are o țintă mai... De exemplu, uitați, vreau să trag aici, da? Aici. Uite, direct se duce. Dacă trag de mai multe ori, nu se mișcă nici ținta și asta e mai bun pentru un pistol. Dacă ar avea puterea Deagle-ului, el trage cu vreo 5-6 HP mai puțin decât Deagle-ul și este un dezavantaj. Deci, gândiți-vă diferența de 5-6 HP, gândiți-vă ca în viață, frate. Deci, era să te calci o mașină și a oprit fix la 5-6 mm de tine, sau 5-6 cm. Și tu doar te-ai speriat și... Deci exact așa este și în CS. Dacă... Eu nu în bază aici. Nu. Mi s-a părut. Acum a venit toți pe sus și ne omoară. Sunt foarte sigur. Cât este? 8-4. E bine, dacă câștigăm la 10-6 ar fi destul de ok. Să vedem cineva pe aici. Ne uităm jos.
Nu. Cred că o să fie un tutorial episodul următor. Cum să țineți pozițiile. Wow, aleu ce m-am speriat. Wow. Nu știu la cât de CPU, nu cred că ar trebui să jucăm niște jocuri horror, pentru că m-am gândit la The Walking Dead. La ce m-am mai gândit? La Horror House, îl găsiți pe net, 2, House 2, scrieți pe net, pur și simplu, joc horror. Și vă dă și o să vă plângă și neamul și familia la cât o să țipați și nu o să dormiți noaptea, o să vă pișați în pat de parcă v-a jucat cu focul. Nu știu, cred că episodul deja s-a cam lungit. Trebuie să... Dar du-te, mua! Deci du-te, dracu, de prost, frate. Cum să stai la pândă? Numai la pândă stau, 2 ture stau numai la pândă. Sau una dacă câștigăm. Katie face acolo o mică nebunie, iarăși. E prost, frate, deci uite cât de prost să fie, stați puțin. Deci uite, aici erau ăștia 2. Ăsta e 1. Ce am făcut? Vedem acum ce am făcut. A, m-am reconectat la server. Nu-i problemă. Dar mi se pare că am lăsat puțin. A, nu e bine. Sper să nu mă auziți în chat. Deci am făcut multe verificări înainte să filmez și mă auzeam foarte încet, adică cu sunetul la maxim auzeam cam ca și cum aș avea o liniște de sunet. Prost sunt, doamne. O, bă, nu! Ba da. Ba nu! Ba da. Ha, oleu. Eu uite toți proști, mă, aici, ca la mămăligă, mă, ca la mămăligă. Unul i-a fecat la noi. Un fleac te-a ciuruit, ce să mai zic de el, uitați cum trage, deci e genial acest om. Și ăsta, Rusty, frate, deci Rusty e baza, mă, frate, Rusty e baza. A, mă, Cocolino, chiar n-am, mă, drecu. Bă, frate, bă, deci nu pot să cred ce echipă am, frate. Mă, Rasti, mă, tu când ai fost, mi te-a bătut cineva în cap, mă? Nu? Cum nu, mă? Bă, a făcut un frag, n-am ce să zic, are scor mai mare decât mine. Acum suntem egal. Bă, ăștia-s proști, bă. Bomba, bă. N-ai, nu se poate. 1 HP, marș jos odată, mori. Hai. Sinucidere. Așa, mă. Urăsc pe ăștia, frate. Bă, deci cum o să stai în bază toată runda, mă? Toată runda să stai în bază. Cât de idiot să fii, mă. Nu știu cum poate să scoată ăștia capul în lume. Mie mi-ar fi rușine dacă mi-ar fi cineva că-s prost, frate. Ah, sunt prost! Ia uite-l, frate, bă, stai dă kick, bă. Sau nu i-a dat kick, i-a dat... Hai să verificăm coașele. Gunoaie. Numai prost să nu fiu la faza asta, prost să nu fiu, prost să nu fiu. De drac. Du-te, mă. Cât e scorul? Cât e scorul? Cât e, mă, scorul, bă? Cât e, mă, scorul? Oleu, Doamne, iartă. Ce am făcut? Opa, deja am filmat vreo 20 de minute. Cred că ar trebui să încheiem aici.
Nu știu, mai joc o rundă repede și încheiem aici. Haideți odată, frate, deci așa de greu vă mișcați? Uite prostul. Se uită la el ca la o mașină din... Du-te, frate. Ba, picioarele. Șapte, 6, 5, 4, 3. Uite, mă, nu putea să-l mai țină, mă, puțin, mă, că era greu. Martor al lui Jehova. Aveți câteva minute să vorbim despre Jehova? Nu aveți? Mă să câștige cineva să piardă odată cineva. Eu nu prea aș vrea să pierdem pentru că na, echipa mea a stat aici de la 2 puncte și aveau 4 și ne-a revenit și acum iar și-au revenit. Hai, du-te în față, mor odată. Opa, n-a murit, asta înseamnă că avem o șansă să urcăm. Avem o șansă! Șansa ta la o viață mai bună! Dă-te, mă! Altul! LOL! Numai deci, îmi pare rău, aici se termină episodul de astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați like și până data viitoare să fiți cuminți și o zi cât